seară. Povestea pe care ți-o spune moșul în seara asta e despre un băițel așa cam de seama voastră. E că nu știu numai dacă vă seamănă vouă. Mi se pare că nu. Ia ascultați. Era odată un băițel pe care îl chema Fănel. Cine a făcut tărăboiul acesta din odaie? Cine? Întrebă mama lui Fănel când se întoarse de la lucru. Oare nu cumva a fost un leu în casa asta cât ai fost singur el? Da, mămică, a fost un leu. Avea capul mițos, gheare lungi și o coadă cât un harapnic. El, numai el a făcut tărăboiul din casă. Cine s-a cățărat pe dulap și a smântânit ulcica? N-ai văzut cumva vreun șoricel? Da, mămică, am văzut cu ochii mei un șoricel cât un degețel, cu ochișor rotund și o codiță ca o șuviță. Da, el a smântânit ulcica. Cine a pătulit toate florile din grădină? Să fi intrat acolo un motănel? Da, mămică, da, un motănel a sărit gardul și a rupt puțin pantalonașii, dar n-a plâns deloc și a pătulit toate florile din grădiniță. Un motănel, numai el. Cine a intrat în casă cu picioarele de glod și a lăsat urme pe podea? N-ai băgat de seamă? Nu se plimba pe afară azi un vițeluș cu picioarele înglodate, că se prepoate el să fie intrat în casă? Da, mămică, l-am văzut, era un vițeluș tărcat și nu asculta pe mămica lui. Da, el s-a jucat în băltoacă din curte, apoi a venit la noi, l-am văzut cu ochii mei, nu s-a descălțat la ușă, el a murdărit covoarele, el... Cine a lăsat ușa deschisă și a intrat tot frigul de afară? Nu cumva a fost pe aici Moș Martin? A fost Moș Martin. Avea o blăniță albă și fundiță roșie la gât. Da, s-a luat din urma mea și a intrat în casă. El a uitat ușa deschisă și a intrat frigul de afară. Cine a răscolit în cutie cu jucării și le-a împrăștiat toată casa? Cine și-a ascuns căpșorul sub plapumă și taci chitic? E acolo un șoricel sau vreun leu? Nu, mămică, nu-i niciun leu, ăsta-s eu, răspunse Fănel. Am auzit că din ziua aceea Fănel a devenit un băițel cu minte și ascultător. Niciodată nu ieșea din cuvântul mămicăi. Dar voi ascultați părinții? Luați seama și nu fiți îndărătnici, încăpățânați. Vai, ce cuvinte urâte! Îmi vine greu să le rostesc. Hai, puneți-vă la loc hăinuțele, păpucii, faceți repejor pătucul și puneți căpșorul pe piernă, căci e târziu. Și prin geam privește luna, vă zâmbește ușurel și vă zice: noapte bună, somn ușor.